Ciao, stau bine, regăsit la un episod de mașini cu concurs din astea. Eu așa arăt mașina mea. Așa. Hai să jucăm o tură. Ce nu place. Hai. Hai, mă. Băga mea. Hai. Mai repede, mai repede, mai repede, mai repede. Ăla-i. Un nitro. Hai. Am reușit. Hai. Au. Casă. Hai. Hai după ele. 2 ture. Nu-mi place când e cu 2 ture. Ia, și tu ești aici, domnule. Ai de mine ce nu m-am pușcat. 2 foc, faci. Ai murit. Ai primit-o înapoi. Mă nervează ăsta. Că merg eu la el. Eu știu așa să ia. Știu, nu-mi pasă. Îmi place. Și a 5-a. Nu am bătut. Fac încă o dată. Și asta a fost tot videoclipul de astăzi. Ce-a stoc?